care edilii vor plăti datoriile acumulate vreme de 5 ani. În mod normal, banii din acest fond sunt numai pentru situații de urgență. În an electoral însă se fac și derogări. Comuna Dudești Vechi din județul Timiș va primi 850.000 de lei de la guvern pentru stingerea unor datorii făcute în ultimii 2 ani. Negazurile primarului Gheorghe Nacov au început în 2012, când a decis să cheltuie sumele primite de la București pentru pietruirea drumurilor și repararea căminului cultural. În anul 2012 ne-a fost alocată o sumă, tot pentru arierate. O parte din acești bani au fost folosiți pentru cheltuieli curente, care practic nu erau la data respectivă arierate, așa că acest lucru a fost motivat în raportul controlului financiar făcut în cursul anului 2012. Practic a schimbat destinația banilor. Oficialii de la București nu au fost de acord cu aceste cheltuieli, așa că au cerut banii înapoi. La sfârșitul anului 2013 ni s-a pus în vedere că această sumă ne va fi reținută direct din veniturile alocate de la bugetul de stat. Tot pe drumuri a cheltuit banii